Bună seara, dragilor, și bine ați venit pe canalul meu de YouTube, Amintiri din viitor cu Luna.ro. Am decis să încep în această seară o serie de etalări și nu întâmplător am decis să încep astăzi, 6/6, o zi deosebită de vară, pentru că astăzi a avut loc și un eveniment astrologic important, și anume o lună nouă în semnul Gemenilor. Printre altele, luna aceasta nouă ne aduce o dorință pentru noi începuturi, pentru a demara proiecte, pentru a comunica lucruri interesante. Ne aduc susținere și alte planete aflate în semnul Gemenilor, de altfel este un stelium în semnul Gemenilor, avem și pe Mercur, avem și pe Venus, avem și pe Uranus acolo și dorința aceasta de a demara proiecte ar trebui să fie foarte importantă pentru noi, pentru că este un moment bun, pentru că aceste proiecte vor fi finalizate cu succes. Am pregătit în seara aceasta pentru voi mai multe seturi de tarot și de oracol și voi începe cu tarotul lunii. Așa cum spuneam, este o zi specială, avem o lună nouă, atunci aș vrea să văd ce ne transmite luna în această seară. Vreau să vă spun că aceste etalări sunt generale și că nu vor rezona cu toată lumea, așa că vă rog să vă alegeți mesajele care sunt pentru voi. Mă puteți găsi și pe Instagram, Amintiri din viitor cu Luna.ro, și pe pagina de TikTok, Tarot cu Luna. Dacă doriți etalări personalizate, vă rog să-mi lăsați un mesaj în privat și vă voi contacta înapoi în limita timpului disponibil. Și acum să vedem care sunt mesajele lunii pentru voi și pentru mine. Câte cărți au sărit în seara aceasta. Se pare că trebuia să transmit niște lucruri. Ia uite, ești pe punctul de a primi răspunsurile pe care le aștepți. Un timp pentru a dărui, nu pentru a primi. Probabil că nu întâmplător am început în seara această serie de etalări, pentru că simt nevoia de a dărui informații, de a veni în sprijinul vostru. Începe un nou ciclu romantic în viața ta, munca grea de până acum începe să dea rezultate. Arată-le celorlalți cine ești cu adevărat. Iată, cred că mesajele acestea sunt foarte mult și pentru mine, pentru că am muncit foarte mult pentru realizarea acestui canal și pentru tot ceea ce am făcut până acum cu voi și pentru voi. Și iată că în această seară mă arăt în fața dumneavoastră și mă arăt așa cum sunt eu. Un nou ciclu romantic începe în viața ta. Da, putem spune că acum de lună nouă, noi oportunități ni se arată, dar nu doar în viața noastră romantică, ci și în viața profesională, pentru că multe din proiectele noastre pe care le-am derulat în ultimele 6 luni vor avea o finalitate benefică pentru noi, le vom duce la un bun sfârșit, iar pentru cei care se află într-o relație, probabil că aceasta va merge către un nou nivel, iar cei care nu au un partener romantic ar trebui să aibă răbdare, pentru că sunt pe cale de a primi toate răspunsurile pe care ei le așteaptă și de a începe o nouă perioadă din viața voastră romantică. Este un timp foarte frumos pentru a dărui iubire, pentru a dărui din ceea ce sunteți voi, pentru a comunica mai bine ceea ce simțiți. Este un timp foarte frumos, este vară, deci puteți să fiți mult mai deschiși, mult mai romantici și aveți și toate premizele necesare de la natură pentru acest lucru. Merg mai departe să vedem ce ne mai spun alte cărți de tarot. Am fost inspirată în seara aceasta și am ales câteva din seturile mele. Ia uite. Triumf. Triumf. Cartea Ceacrei Coroanei. 7/7. Da, două cifre magice. De fapt, aceeași cifră magică în două ipostaze diferite. Veți finaliza cu succes, cum spuneam, proiectele sau veți merge mai departe într-o relație romantică sau un nou loc de muncă vă așteaptă în acest moment. Toate cu ajutorul divinității. Este foarte important să aveți încredere că cineva acolo sus este pentru noi și lucrează, că nu suntem singuri și că tot ceea ce ni se întâmplă este cu un scop
și venit de la divinitate. Nu suntem singuri. Acest lucru este important și orice demarăm în viața noastră și orice proiect avem în față și orice relație am avea, Dumnezeu este cu noi, pentru că eu spun că Dumnezeu lucrează cu oameni. Să mergem mai departe, să vedem ce ne spun îngerii în seara aceasta pentru voi. Ce ne spun îngerii? Să vedem ce mesaje. Eu iubesc foarte mult acest oracol tarot al îngerilor, pentru că întotdeauna mi-au adus mesaje foarte importante. Te afli la sfârșitul unui ciclu de viață. Cheamă îngerii să te mângâie și să te călăuzească spre următorul pas. Fericirea te așteaptă acum. O nouă iubire se va înfiripa, fie cu o nouă ființă, fie prin reaprinderea unei iubiri mai vechi. Fii gata să dăruiești și să primești iubire. Ce mesaje frumoase! Chiar în seara aceasta suntem apărați de Dumnezeu și iubiți de Dumnezeu, pentru că ne trimite astfel de mesaje prin îngerii săi. Așa cum spuneam, unele lucruri care au început acum 6 luni se termină și chiar dacă pentru moment acest fapt pare să fie dureros și greu, eu vă spun că nimic nu este întâmplător și că dacă ceva se încheie, este pentru ca altceva mai bun să înceapă. Deci, dacă un ciclu se sfârșește, începe un nou ciclu benefic, în care fericirea vine cu adevărat către tine. Nu dispera. Nu dispera, chiar dacă acum pare foarte greu. Tot ceea ce ni se întâmplă este spre binele nostru cel mai înalt. Vreau să văd un mesaj și de la strămoși. Ce ne transmit aceștia? Să vedem. Un mesaj plin de înțelepciune, sunt convinsă. Să vedem ce ne transmit strămoșii. Ce mesaje au pentru noi în această seară de vară, în care, așa cum vă spuneam, a avut loc o lună nouă în semnul zodiacal al Gemenilor. Să vedem. Au sărit deja 3 cărți. Vei aduce schimbări situației actuale, dar fi deschis către vindecare. Nu-ți înfrânge gândurile, lasă gândurile să zboare, lasă pasiunea să se manifeste. Fii convins că tot ceea ce se întâmplă este către binele tău cel mai înalt. Avem aici informații despre vindecarea ta. Avem aici informații despre faptul că trebuie să fii deschis la tot ceea ce vine către tine. Ai încredere în univers. Va veni curând cu oameni noi în viața ta, cu situații deosebite, cu iluminare, dacă vrei așa. Și voi amesteca și cărțile de tarot ca ultime mesaje în seara aceasta, dar promit că voi reveni pe acest canal cu etalări. Vă rog să-mi dați un like, un subscribe, să vă abonați la etalările mele. Avem steaua și 3 de monede. Vindecare. Mergem către vindecare și avem și nebunul. Către ce merge nebunul? Către un nou început. Nebunul merge în gol, fără să știe pe unde pășește, dar cu foarte mare încredere și cu o doză de nebunie, să spun așa. Mergem către vindecare. Nu știm ce va fi în fața noastră, dar cu siguranță vor fi mai multe variante din care vom putea să alegem. Important e să ne aruncăm în gol și să ne lăsăm cuprinși de mâna divinității, pentru că întotdeauna Dumnezeu va fi acolo să ne dea o mână de ajutor, să ne îndrume, să ne arate drumul și să ne prindă atunci când cădem, pentru că îngerii vor fi mereu acolo să ne prindă și să ne îmbrățișeze. Vă doresc
iubire, pace, liniște și bucurie. Să ne revedem cu bine. Mulțumesc!